Deci astăzi o să dau o bombă atât de mare peste cerșetori, încât pentru cerșetori în momentul de față a sosit Nagasaki. Deci, pentru cei care nu mă cunosc în viața de zi cu zi, eu sunt un om destul de milos, mai ales când cerșește cineva. Însă, eu nu sunt genul ăla de prost milos, eu sunt genul ăla de milos care te ajută cu cap. Și în trecut, un băiat care avea o geantă de Glovo în spate m-a prins pe mine într-o parcare. Foarte inteligentă mișcarea, s-a pus într-o parcare, pentru că de obicei cine are mașină are bani, așa că da, cumva a nimerit-o. Și băiatul ăla cu geantă de Glovo s-a lipit de mine în parcare și zice: nu știu ce, că mi-am pierdut portofelul, m-a ajuns și pe mine să am bani măcar de o comandă. Și am întrebat: ok, de cât ai avea nevoie? De 70 de lei. Acum, probabil omul prost de rând i-ar da 70 de lei. Și eu am zis: nu, prietene, știi cum facem? Știi cum facem să moară măsa? Știi cum facem? Eu vin cu tine, am și mașină, îți cumpăr eu comanda și o livrez cu mine de față la client, îmi iau eu banii cash și te ajut. Deci eu te ajut să te ridici din căcat, dar nu mă iei de prost. Ei bine, primul băiat, cel cu geantă de Glovo de acum vreo lună și ceva, s-a înfundat, pentru că la un moment dat, văzând că eu nu sunt un prost și că eu chiar vreau să-l ajut, nu doar cu bani, adică eu am propus un super deal: aer condiționat, muncești, nu cerșești. Și surpriză, omul mi-a zis că am telefonul la Mega Image și în drum spre Mega Image s-a înfundat. I-am pus niște întrebări, s-a înfundat, mi-a recunoscut că, frate, asta era o schemă. Ok, marș. Bă, ce păcat că eu tocmai eram pregătit să fac plinul la mașină, etc., adică să-l ajut pe om de la A la Z. Și astăzi am tras în benzinărie să mă piș, pe lângă Gara de Nord din București. Și vine la mine un băiat foarte panicat, etc. Frate, am nevoie de bani să mă întorc la Râmnicu Vâlcea, etc. Bun. Și am întrebat: bine, mă, un pic, și de cât ai nevoie? De cât e biletul? Zice că e 78, nu știu ce, te rog, ajută-mă, nu. Și în momentul ăla era în ceea gen: ok, bun, fii atent aici, vin eu cu tine și ții biletul și te duci. Dar nu pot, că e și frate-miu pe aici, că nu știu ce, că nu știu cum, că ce facem cu el. Nu e problemă, ne duci. Hai că să-l sunăm acum pe fratele tău. Și omul mi-a dat numărul lui Frasu. Nu o să postez numărul ăla vreodată, pentru că nu știu dacă ar avea sens, dar probabil foarte mulți ar fi interesați. Dar l-am sunat pe Frasu. Salut, sunt aici cu fratele tău. Am uitat cum îl chema. Parcă Teo sau puii mei, nici nu mai știu cum îl chema. Salut, sunt aici cu fratele tău. De unde sunteți voi? Și Frasu zice: din Timișoara. Ăla a zis Râmnicu Vâlcea, ăla a zis Timișoara, nu se bătea cap în cap. Și zic eu: frate, voi chiar sunteți din Timișoara? Da, chiar suntem din Timișoara. Mă, nu sunteți cumva din Râmnicu Vâlcea? Și în momentul ăla băiatul care încerca să întindă plasa zice: ce ai, mă, ești prăjit? Nu mai știu cum i-a zis, Alex sau Teo sau... nu, Adi, îl chema Adi și parcă ăla era... habar, în fine, whatever. Ce ai, mă, Adi, ești prăjit? Că suntem din Râmnicu Vâlcea. Ce ai, mă, ești prăjit? Teo, suntem din Timișoara. Și în momentul ăla a existat o mică șicană între părți, prin telefonul meu. Și ce să vezi? Am zis: bă, fii atent aici, îți iau un sandwich. Ăsta tocmai te-a dat de gol că sunteți niște cerșetori și că cerșiți pentru heroină și pentru droguri. Și ce să vezi, pură coincidență, Frasu apare vreo 10-15 minute mai târziu în aceeași benzinărie, semn că el știa din start în ce benzinărie e, că nu știu pentru cei care nu cunosc București, dar sunt mai multe benzinării pe lângă Gara de Nord. El a venit exact punct ochit, punct lovit în benzinăria în care eram noi. Bun. Și mi-a recunoscut: frate, noi suntem niște cerșetori, dăm 10% la gară. Ce, mă, dați 10% la gară? Păi da, uite, fii atent aici cum se face, că dăm 10% la gară, după care noi ne ducem cu biletul care crezi tu că ni l-ai luat, îl returnăm pentru un bilet mai ieftin. Și tot așa, pentru mine era halucinant cum poți să returnezi un bilet în lipsa bonului. Dar, aparent, se poate cumva
sau nu știu cu exactitate, poate îl vinde la unul prin gară, nu știu cu exactitate care este procedeul, dar aparent se poate. Cumva, habar n-am. Deci da, de acum să nu mai ai milă pentru cerșetori. Nu mai ai voie să ai milă, ești în 2024, nu mai există conceptul ăsta. Totuși, acei frați au fost un pic niște începători, pentru că eu eram pregătit să mai plusez așa un pic, să le mai dau un pic de bani, un pic de apă la moară, numai așa ca să aflu un pic detaliile. Însă dealerul lor de droguri se pare că a întrerupt discuția și pentru ei erau mai importante drogurile decât banii. Și așa se face că m-am făcut și eu cu acest video. Aș mai fi vrut să adresez o ultimă întrebare, întrebarea aia fiind cam câți bani reușește să facă pe zi. Dar se pare că drogurile erau mai importante.